Bless you. Bless you. Vrea să intre acolo. Bunny. Bunny. Ce râvesc. Bunny. Să nu vrea să facă ceva. Dacă se duce la colț. I-a făcut deja. A, ea a făcut-se? Da. Și după ce tata a făcut. Și nu am știut să deschid ușa aia, că vreau să o bag în ăla. Don't need my shoes. He's in trouble. Oh, where's he going? Peekaboo! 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 Scoală și păputurosul ăla. Unde-i frate tu? Where's your brother? Să doarmă sus. Where's your brother? Where is he? Where are you going? Ia pune sus aici, păi ia pune. Let's go. Go up in your apartment. Uite ce m-a mușcat. Ce supăcită. Are chef de joacă. Clyde! Clyde! Hey! Sleepy face! Sleepy face! Hi, baby! Hi, baby! Oh! Hi, Clyde! Se joacă? Zăpăcilă! Hai, vină încoace! Înveți să intre pe acolo? Da, păi așa trebuie ca să înveți drumul. Hey, Bunny! Go! Go, Bunny! Go, come here! Good girl, come on! Bravo, hai, mama! Bravo, hai sus! Te învață, mai. Nu știu. Clyde, sleepyhead, sleepyhead. Oh, is that your little paw? Is that your little paw? Come on. Come on, little bandit. Bravo. Bravo, Bunny. Good job. Ce nebună e?